Numărul furturilor a crescut atât de mult încât unele magazine au început să ofere recompense celor care dau hoții în vileag. Comercianții au fost nevoiți să recurgă la această măsură după ce pungașii au învățat cum să fenteze camerele de supraveghere și paznicii. Culmea, acest val de furturi scumpește produsele de la raft. Până la 200 de lei recompensă pentru prindere. Un semn mare așezat deasupra rafturilor anunță cea mai nouă metodă prin care magazinele vor să mai oprească din furturi. 200 de lei vor primi clienții care sunt cu ochii în patru după hoți. Agenții de pază spun că orice ajutor este binevenit. Da, pe acolo dacă încep, ce vezi acolo? Și sunt lucruri mici de valoare. Mergem, îl bag în buzunar, era o alarmă acolo. Controlezi mai în buzunar, n-ai voie. Recompensa o primesc chiar și angajații care fac pe polițiștii. Avem recompense pentru angajați. Angajații care depistează un hoț primesc o recompensă. Cu toate că asta e în fișa postului la el. Nici o măsură nu pare să-i mai sperie. Hoții au învățat cum să pară cumpărători cinstiți în fața camerelor de supraveghere. Mai nou desfac din ambalaj și le bag în buzunar, fără ambalaj. Sunt foarte iuți de muncă. Te uiți, îl vezi acolo, dar nu realizezi ce faci. Sunt și oameni foarte bine îmbrăcați, adică nu îți dă de bănuit. Mulți retaileri au investit sume mari în acest an pentru întărirea măsurilor de securitate. În dispeceratele agențiilor de pază, alarmele sună non-stop. Baza pentru Auto 7, alarmă hipermarket pe bulevardul 1 decembrie. Auto 7, recepționat. S-a observat o creștere aproximativ 10% față de evenimentele înregistrate în anul 2023. Culmea, produsele se scumpesc și din cauza lor. Comercianții includ în prețul alimentelor și o marjă pentru pierderile cauzate de furturi. Orice retailer trebuie să le ia în calcul. Adică în marja pe care o pune unui produs trebuie să mai pună acolo un procent și ceva pentru furturi. Pentru că am epuizat toate metodele. Conform comercianților, în ultima perioadă, hoții vizează în mare parte produsele de bază, precum brânzeturile, mezelurile și pâinea.